Salutare toată lumea, eu sunt Robert și bine v-am găsit la primul episod din seria mea de Skywars. Jucăm pe un server non-premium, o să vă las link-ul în descriere, IP-ul de fapt. Doar niște pantaloni. Mai avem ce cred că mai sunt niște chesturi jos. Ăstea nu ne trebuie. Să ne Enderpearl. Și cam atât. Și coborâm mai jos. Orice lasă cade, chiar nu bară dacă cădem pe acolo. Cam atât. Și cum mă mai urc? Am aflat și cum să mă mai urc și înapoi. Să nu vină cineva să mă bată. Văd că tipul aș face acolo monumentul. Mă duc și dau o bătăiță. Băiatul. Am văzut și pe asta. Iată. L-am bătut numai din săgeți. Nu e nimeni. Sar. Nu am cască. Da, nu am cască. După cum vedeți, tipul își făcea scuzătoare. Am văzut, nu să iau itemele. Fac ceva nebunesc. Da. Mai bine mă băgam în prima oară aici. Îi vreau casca și ce mai avea, dacă avea ceva de diamant. Și mă cad. Și casca. I-am luat itemele și acum să urc sus și să-mi pun itemele. Mai suntem 4 player. Sper să câștig acest meci. Și să mai am din iteme. Acum 3. Aș avea nevoie de un Enderpearl. Așa. Trecem pe aici. Acum. Și acum să vedem dacă găsim pe cineva la mid. Nu cred că nu e nimeni, după cum se vede. Ceva chestplate, cască, diamant, nu? Da. După cum vede. Cască. Am multe iteme nefostoare, dar nu contează. 3 player, dar nu văd pe niciunul. Deci mai am de omorât 2. Nimic. Am văzut. A tras chiar bine acolo. Mai bine îl las în pace. Să găsesc un Enderpearl. Golden Apple. Tot ăla de tipul.
Tipul cred că avea hack. Cred, nu știu, dar ați văzut cum era. N-are și elemental fire? N-are. Trage bine tipul cu arcul. N-am ce zice. Se ferește. Pe bune, nu găsesc un ender. Dacă aș găsi, ar fi perfect. Da, de ce nu fac eu chestia asta? Tipul sigur o să vină după mine sus. Și eu îl aștept. O pune. Member. N-are răbdare, cred că o să vină aici sus după mine. Nu mai văd. Sau e acolo, da. E acolo. Pe bune, ceva să cadă. Poate să iasă și să dea cu altul, nu se știe niciodată. O, ce se ferește fraierul. Deci, tipul a căzut. Pe bune? Ui, n-am văzut căzând. Nu spuneți care fai. A, cred că tipul... în altă pacă în sus. Pe bune, tipule. Da. GG. Se pare că am câștigat primul meci. Să mai jucăm un meci. Rapid. Să fac un kit, să iau kit. Așa e bine. Un tip e acolo. Suntem doar 4 player, trebuie să fim 12. Dacă dau eu uit. Și da, nu mai are n-aia. Și cam atât a fost cu acest episod din Skywars. O să mai postez unul mâine. Nu uitați să apăsați butonul de like și un subscribe. Scuzați-mă. Mulțumesc pentru atenția acordată. La revedere!